noi, antreprenorii sunt adevărați atleți, sportivi de cursă lungă pentru care linia de sosire nu este doar un punct pe hartă, ci o reușită continuă ce marchează un drum plin de provocări. Și totuși, chiar și cei mai talentați atleți au nevoie de un program de antrenament pentru dezvoltarea abilităților. Acest program este BVB Arena, platforma Bursei de Valori București care susține și facilitează accesul la finanțare al afacerilor locale ambițioase. Un hub al cunoașterii în care visele devin strategii, iar strategiile se transformă în acțiuni concrete. Aici, antreprenorii își pot construi conexiuni valoroase, își pot dezvolta afacerile și își pot accelera creșterea pe piețele financiare și bursiere. Programul Made in Romania este acum BVB Arena. Aici antrenăm capitalul românesc.